mâine ce poți asculta astăzi, TikTok cu Elvira Deat, cu dimineața asta la Virgin Radio România. Mulțumesc mult de tot pentru că ai acceptat invitația noastră. Încă o dată zic, Elvira, multe mesaje venite pentru tine pe WhatsApp. O mare actriță, respect pentru doamna Elvira. Salutări invitatei, mulțumim frumos. O altă întrebare pentru doamna Elvira. Ce i-ar plăcea mai mult să facă? Teatru sau film? Întrebarea clasică. E o întrebare ușor retorică, pentru că tocmai am spus că nu, eu nu reușesc să fac o clasificare, cum n-am reușit niciodată să fac o ierarhizare a rolurilor pe care le-am jucat. Care v-a plăcut cel mai mult sau ce v-ar plăcea? Când eram mai tânără, aș fi spus, mi-ar plăcea să joc Chekhov, mi-ar plăcea să joc Shakespeare, îmi doresc foarte tare să joc Tennessee Williams, pentru că este dintre puținii dramaturgi care are foarte multe partituri interesante și foarte bune pentru femei, pentru că noi suntem văduvite ușor în zona asta dramaturgică, mă rog. Dar acum, cred că a venit înțelepciunea, nu mai fac niciun fel de ierarhizare. Mă simt la fel de bine și pentru că am avut șansa să încerc, știi, diferite fațete ale acestei profesii. Am făcut, slavă Domnului, atâta amar de vreme seriale. Eram destul de panicată la început, pentru că nu reușeam să mă adaptez ritmului nebun în care se lucra. Obișnuită la teatru, 6 luni de repetiție, să descoperi, să relaționez cu colegii. Ce înseamnă ritmul nebun de pe un platou de filmare, la filmările unui serial? Păi, câte ore pe zi? Din fericire, am avut cam tot timpul, adică tot timpul am avut roluri principale și asta însemna că din cele 5 sau 6 zile lucrătoare, 4 eram pe platou și erau foarte multe secvențe de deci ajunsesem la un moment dat, la începuturile reluării serialelor TV, ajunsesem când se dădea stop pe platou, erau niște platouri imense, când se dădea stop, ca să pot să ajung în timp util să mă schimb pentru următoarea secvență de haine, să-mi schimb costumul și să-mi fac retuș la machiaj, începeam să mă dezbrac alergând dintr-un capăt în celălalt al platoului, pentru că eram o mare familie și deja la un moment dat nu mai conta că oamenii te vedeau alergând în suntien și în desuri și toată lumea se amuza, ca să eficientizez timpul. Da. Adică ritmul era îngrozitor de nebun și la început câteva luni nu-mi propusesem, așa mi se părea firesc, așa învățasem, trebuia să vin cu textul învățat la filmare. Și după ce ajungeam seara târziu de la filmare, mai stăteam 3 ore să repet textul, să învăț textul pentru ziua următoare, da. A doua zi, lucru pe care după un timp n-am mai reușit să-l fac, adică măcar să-l învăț în proporție de 70%, pentru că dacă nu-l știam, nu aveam libertatea să răspund la indicațiile regizorale, să țin cont de toate detaliile astea tehnice care sunt pe un platou. Asta face diferența, de fapt, că ai grijă de la valier, ai grijă de niște repere, de niște semne pe podea, niște semne cum stai în cameră, cât... Și în echipa, în echipa Clanu, că tot vine sezonul 3, cum e? Este... Poate părea că ne lăudăm, știi... Ne lăudăm oamenii din ograda proprie, dar eu am întâlnit de la Vlad o echipă excepțională, tehnică și poate și pentru că oamenii n-au pendulat, nu s-au mișcat între proiecte, adică cu cei cu care am început cu mici, mici, mici modificări, au rămas, din echipa tehnică vorbesc, nu de castul de actori, au rămas cam aceiași oameni și aceeași echipă în proporție de 75% se regăsește și la Clanu și eu tot timpul am mă plec în fața colegilor din echipa tehnică, pentru că noi venim, plecăm, actorii avem zile libere, ei sunt în fiecare zi pe set, disponibili, fericiți să te întâlnească și să te ajute să fii în forma cea mai bună și cea mai bună variantă ta în fiecare zi. Și de aceea eu am un mare respect și o adâncă plecăciune pentru colegii din echipă, iar la Vlad și la Clanu sunt super, super profesioniști și nu sunt niște vorbe, mi le asum. O să fac și eu două completări. O să subliniez faptul că fără tehnic nu se poate în ceea ce facem noi, cu siguranță nu se poate și fără echipă, nu numai tehnic, și oameni de conținut și oamenii de online și așa mai departe, și oameni de PR,
Da, tot ce înseamnă, așa, tot ceea ce înseamnă o echipă. Echipă. Exact. Tot ce înseamnă o echipă. Asta odată și în al doilea rând, ai zis tu că poate părea că vă lăudați. Vă jur, în momentul, pentru că suntem la radio și nu se vede, o să vedem cu toții pe YouTube după ce se va urca interviul ăsta, dar nu se vede, nu s-a văzut cum te ilumina la față. Deci în momentul în care am zis de echipa de la Vlad sau de la clanul de la ProTV, măi, au scânteiat ochii, înțelegi? Și a apărut câtă suferință, câtă jale și ce penibil am plâns eu când s-a terminat Vlad. Pentru că am și prins chiar ultimele zile de filmare. Eu sunt și emoțională. Sunt mai sentimentală, o olteancă sentimentală. Eu mă atașez foarte tare de oameni și pentru că mi-e drag de ei, îi respect foarte tare, mă bazez foarte tare pe ei și noi chiar, na, și fiind niște 3-4 sezoane, chiar apuci să relaționezi, chiar apuci să construiești o relație cu oamenii cu care te vezi atât de des și m-am atașat foarte tare de ei și a fost cu suferință, așa, nu ne prea găseam rostul când s-a terminat. Din fericire, a început clanul. A început clanul. Avem voie să dăm din casă despre sezonul 3? Avem voie să spunem că muncim cu drag și spor. Și că se pregătește. Să ne revedem cu publicul nostru minunat în toamnă. Foarte bun, pentru că, uite, tocmai am primit mesaje de genul familia mea urmărește cu sufletul la gură fiecare episod din clanul, sunteți magnifici toți și vă mulțumim, vă iubim, Irina, mulțumim și noi pentru mesaj. Mulțumim. O ador pe doamna Elvira și nu pierd niciun episod din clanul. Alt mesaj venit, iată, de la Gabriela din Constanța. E mulțumesc toată lumea frumos cu ochii pe clanul, asta este sigur și așteaptă sezonul 3. Suntem și noi în continuare cu urechile pe Virgin Radio. Vreau așa, dacă se poate, pot să mai rămâi un pic și după fix? Mi-a venit o idee de challenge la TikTok și parcă nu te-aș lăsa să pleci de la mine din studio. Greșit că mi-ai spus despre ce este vorba. Să te refuz cu eleganță. Au făcut-o și alții. Nu se întâmplă prima oară și nu e chiar așa de. Bun, rămânem împreună și după fix cu Elvira Deat cu aici la Virgin Radio TikTok Summer Party. Nu plecați nicăieri, stați cu noi!